Analiza pieței de capital de la 1 mai 2024. Indicii pieței de capital din SUA și-au reluat tendința descendentă de la vârful anual și multianual. Indicele S&P 500 a scăzut inițial cu aproape 1%. Piețele americane erau pe muche de cuțit, așteptând decizia crucială privind rata dobânzii din SUA și declarația ulterioară a FOMC a lui Jerome Powell. Aceste evenimente vor avea un impact semnificativ pe piața de capital din SUA și pe tendințele economice, care sunt esențiale pentru investitori. De asemenea, cel mai așteptat interviu după declarația FOMC pentru eventuale indicii cu privire la viitoarele decizii privind rata dobânzii, piața de capital din SUA și-a reluat tendința descendentă de la vârful anual și multianual. S&P 500 a scăzut inițial cu aproape 2,2%, dar a crescut în urma comentariilor lui Jerome Powell la citirea declarației sale FOMC. Piețele americane au așteptat un eveniment esențial, decizia ratei SUA, urmată de o decizie în declarație și un interviu. Ratele dobânzilor federale au rămas neschimbate, la 5,5%, conform așteptărilor. Cu toate acestea, contextul acestei decizii este deosebit de intrigant, din cauza cifrelor neașteptat de mici ale PIB-ului trimestrial. Aceste cifre, publicate cu doar câteva zile înainte, 25 aprilie 2024, au deviat semnificativ de la așteptări, indicând caracterul imprevizibil al condițiilor economice actuale și al dinamicii pieței. Nici măcar gazda Bloomberg TV, Michael McKee, nu a putut explica de unde a venit această știre fundamentală bombă. PIB-ul vine ca o surpriză. Acesta este pentru urși, băieți, 1,6%, adică aproximativ jumătate din cei 3,4% pe care le-am văzut în trimestrul al patrulea. Și este, de asemenea, semnificativ mai mic decât cel prognosticat anterior de 2,5%. Trebuie, în acest moment, să ne uităm care a fost problema consumului personal, cu 2% și jumătate, care este mai mică decât 3% care a fost anticipat. Și așa că poate ceva la care trebuie să ne uităm. Ce s-a întâmplat cu indexul de consum, pentru că păruse foarte puternic. Indicele trimestrial al prețurilor este de 3,1%, ca titlu de știre mare, adică în urcare de la 1,6%. Este mai mare decât 3% cât a fost prognoza, iar Core CPI este de 3,7% de la un an la altul, în creștere de la 2%. Deci este mai mare decât 3,4% cu o marjă semnificativă, adică 3,4% cât a fost anticipat. Deci în acest moment, ceea ce avem este serie de date care spun nu, Fed nu trebuie să reducă ratele în acest moment. Am încheiat citatul. Nu ne aflăm în economia standard ca înaintea erei 2007-2009, marcată de criza financiară globală. Această afirmație implică faptul că condițiile economice actuale și dinamica pieței diferă mult mai mult de epoca anterioară crizei. O scădere a PIB-ului poate avea un efect deflaționist, reducând potențial nivelul general al prețurilor bunurilor și serviciilor într-o economie. Acest impact deflaționist, împreună cu dinamica în schimbare a declarației FOMC și a comentariului lui Jerome Powell, subliniază necesitatea ca publicul să-și reevalueze strategiile de piață. Piețele vor persista probabil pe traiectoria lor descendentă, exercitând presiune asupra diferitelor sectoare, de la credit la blocaje și chiar ajutoare viitoare pentru țările aflate în război. Capacitatea Fed de a oferi finanțare substanțială în scurt timp este de asemenea limitată, necesitând pregătirea publicului pentru potențialele schimbări ale pieței. Cifrele recente ale PIB-ului au modificat semnificativ peisajul pieței, iar impactul total ar trebui să fie văzut pe 30 mai, PIB-ul preliminar, și mai târziu pe 27 iunie 2024, cu numărul PIB final, care este o cifră mult mai precisă. Următoarea decizie a ratei FOMC din 12 iunie 2024 are de asemenea o importanță crucială, subliniind urgența și importanța acestor evenimente viitoare. Declarația ar fi trebuit să menționeze ceva despre PIB. Cât va evita Jerome Powell numărul PIB-ului din declarațiile sale? Piețele vor scădea, indiferent de câte rapoarte pozitive de locuri de muncă ar fi, cel puțin dacă numerele PIB-ului și inflația nu se vor fi schimbat curând? Puteți citi declarația oficială privind ratele fondurilor federale în format PDF sau puteți urmări acoperirea video completă a deciziei FOMC accesând cele două linkuri din descrierea de mai jos. Puteți sprijini acest efort educațional prin distribuirea și aprecierea acestui videoclip, dar și prin abonarea la acest canal. De asemenea, puteți contribui cu donații sau prin linkurile afiliate din descriere. Dacă aveți întrebări, puteți adăuga un comentariu mai jos sau la adresa de e-mail. De asemenea, puteți accesa site-ul oficial moraevo.com, unde informațiile apar de obicei înainte de a lansa clipurile YouTube. Mult succes!